Bună seara și bine v-am regăsit, stimați telespectatori! În emisie directă, Reflector Analitic, pentru ediția de astăzi ne-am propus să discutăm despre moțiunea de cenzură care a căzut ieri în Parlament. Este vorba de domnul ministru Galbur, care rămâne în funcție. Aceste aspecte, dar și altele, vom încerca să le abordăm împreună cu invitații noștri de astăzi, care sunt Adrian Lebedinski, deputat PSRM, bună seara și bine ați venit, bine și bine. Roman Mihăieș, analist politic, bună seara, bună bine ați venit, domnule Mihăieș. Domnule Lebedinski, care a fost scopul acestei moțiuni de cenzură înaintată pentru ministrul afacerilor externe, domnul Galbur? Și, de fapt, dacă este adevărat ceea ce se vehicula în presă, unul din motivele care a stat la baza prezentei moțiuni este vorba de expulzarea celor 5 diplomați. Haideți să vedem. Infirmați sau confirmați, de fapt? De fapt, nu a fost moțiune simplă. N-a fost înaintat împotriva ministrului Galbur, da, dar în privința politicii dusă de către stat, da, și anume de guvern, în domeniul relației externe. Și, evident, conducător, acum se primește că oricum se reflectă și asupra nemijlocită a domnului Galbur, dar nu era depus anume asupra dumnealui. Am vrut să ridicăm întrebările cei ce legat de modul cum guvernul, respectiv conducerea țării, percepe necesitatea dezvoltării relațiilor cu partenerii noștri externi, cu statele în care noi avem ambasade sau chiar cu potențial partenerii noștri care ar fi bine să avem careva relații atât economice cât și diplomatice și evident și politice. Scopul nostru a fost de a evidenția ce neajunsuri sunt anume. Eu o să mă refer doar la câteva din ele. Spuneți. Vorbim despre faptul că ambasadele Republicii Moldova, după hotare, ele sunt practic ineficiente din punct de vedere cost-sinecost. Noi cheltuielile care le suportăm anual pentru întreținerea diplomaților noștri, ele nu se răscumpără prin proiecte sau prin investiții care să fie aduse de către acești ambasadori în țară. Una la mână. A doua problemă care noi o cunoaștem este alegerea, adică cadrele, cum sunt selectarea cadrelor, da, pentru a pleca în ambasadă. În oricare ambasadă din lume, din informațiile care deținem noi, sunt și unele scheme coruptibile. Nu vorbim doar de bani, dar vorbim de promovarea nu pe principiul de profesionist, dar pe principiul de, spunem așa, afiliere politică. Și altă problemă care o mai vedem noi în activitate cu numirea consulilor onorifici. Noi avem foarte mulți consuli onorifici, nu vă pot spune numărul precis acum, dar în foarte multe state, dar eficiența lor este zero. Pentru Republica Moldova ei nu aduc nicio plus valoare. Deci noi am vrut să ridicăm și această întrebare. După care principii sunt acordate aceste grade persoanelor respective, atât cetățenii Republicii Moldova cât și cetățenii străini, și care a fost plus valoarea de la aceste persoane pentru Republica Moldova, deoarece, cu părere de rău, se întâmplă că aceștia sunt persoane, businessmani, în mare majoritate, care, având un document eliberat de Republica Moldova, își pot rezolva doar, de fapt își rezolvă întrebările lor comerciale. Da. Dumneavoastră ați menționat, evident, că problema celor 5 diplomați ai Federației Ruse, aceasta este și aceasta. Inclusiv mai este, și acest, da, aspect. Este un aspect. Noi am vrut să înțelegem care a fost motivul. De ce au fost expulzați aceste 5 persoane. Dacă undeva în presă s-a scurs precum că era vorba despre divulgarea secretului de stat, precum că aceste persoane se ocupau cu spionajul pe teritoriul Republicii Moldova, atunci, dacă într-adevăr așa era, ele urmau să fie recunoscute persoană non grata încă în luna martie, când a fost reținut domnul Bolboceanu, precum că erau în legătură. De ce a fost necesitatea să aștepte atât timp până când au fost anumite succese a președintelui Republicii Moldova în Federația Rusă? Vorbim de emigrați, vorbim de exportul de fructe și legume și pentru că văzând rezultatele pozitive în acest moment, să iei să distrugi, aceasta reprezintă pur și simplu, știți cum,
Domnule Mihaiș, un cum se explică corect gestul colegilor domnului Lebedinski din Parlament care au părăsit sala? Este un protest? Este o lipsă de inițiativă? Este un drept? În politică sunt mai multe procedee care sunt folosite. Politica este o luptă dură, o luptă pentru interese. Și aici nu trebuie să te aștepți că să fii ajutat de oponenții tăi sau că ei o să fie îngăduitori. În mod normal, fiecare partid își urmărește interesul lui. În cazul dat avem un interes al Partidului Socialiștilor care au înaintat o moțiune. Au arătat mai multe interese de ale lor în această moțiune. Pe de altă parte, este guvernarea care are și ea interesele ei. Dar nu vi se pare straniu? Pentru că pe LDM-ul venise ceva timp ceva similar, ca să nu zic... Vedeți că aici deja se ia altceva. Dacă luăm în contextul discuției noastre, da, Securitatea Națională a Republicii Moldova, eu cred că este normal ca partidele să se alieze pe această idee uneori, care este generală idee pentru toți. În contextul dat vorbim despre cei 5 diplomați ai Federației Rusiei care au fost expulzați și partea moldovenească, am înțeles că a oferit părții ruse informații suplimentare privind acești 5 diplomați și apropo a fost informat și domnul Candu a spus la o televiziune că a informat și pe domnul președinte Dodon despre informațiile care au fost la baza expulzării acestor doi. Acolo au fost mai multe componente, una dintre care era racolare, ajutorul la racolarea unor mercenari pentru Donbass și pentru alte regiuni ale Ucrainei și spionaj în interesul Federației Ruse, deci minimum două componente grave care diplomația nu ar trebui să se ocupe cu ele. Apropo, aici s-a menționat despre cazul Bolboceanu. Da. Probabil că se așteaptă că acel diplomat singur să plece din țară sau ambasada să-l retragă. Faptul că ei nu l-au retras a fost o sfidare a Republicii Moldova. Poate că s-au întâmplat o țară mică și să ne spune nouă Federația Rusă cum să procedăm sau... A fost depășit o anumită limită, că s-a posibilitatea ca să plece el singur, să nu fie momente de genul ăsta, genante. E, până la urmă, s-a consumat faptul și am înțeles că și președintele Putin și alți funcționari s-au expus asupra acestui caz. Au fost expulzați 5 funcționari moldoveni, da, din ambasada Moldovei în Rusia. Nu s-a dat o mai mare amploare, pentru că rușii au recunoscut într-un fel bine așa tangențial. Adică nu au spus-o direct, da, noi recunoaștem. Dar modul în care au interpretat și modul în care au reacționat, este clar că toți ne cunoaștem și Federația Rusă și Republica Moldova, când noi avem aici cel puțin în regiunea Transnistreană o mulțime de ofițeri din tot felul de servicii rusești, care stau sub acoperire. Diplomatică, nediplomatică, economică, oameni de afaceri, etc. Și Republica Moldova trebuie să-i face atentă, pentru că noi avem o zonă plină cu armament. În momentul când serviciile noastre închid ochii, pac, vine armamentul de acolo și se creează așa zisele scronuri, așa zisele echipe mobile și după asta se fac revoluții oranj, negru, verde sau de răsărit. Sau da, conform deciziilor pe care le-au luat ieri deputații care au părăsit sala Parlamentului, ar trebui să înțelegem că ei sunt mulțumiți de politica externă a țării noastre? Eu nu cred că noi avem motive să ne bucurăm că Ministerul de Statul este bine și că ambasadul este bine. Trebuie să, într-adevăr, să vedem socialiștii să vină și am mai vorbit toată, îmi pare că nu știu dacă eram cu domnul Binescu în acest loc, că există niște probleme în ceea ce ține de câte ambasade avem și ce țările avem. Și că nu avem niciuna în America de Sud. În Africa nu avem. Poftim? Da, am discutat încă. Acum eu mă aștept că, și am spus domnul Binescu și rămân pe aceeași idee, că trebuie făcut un proiect de lege, de modificat legislația respectivă, pentru că mie nu mi se pare normal, de exemplu, că Republica Moldova să aibă 3 ambasade în țările Baltice. Cu toate că eu cred că mulți nu o să înțeleagă din ce eu spun așa, dar eu vă dau un argument simplu. O singură ambasadă pentru 3 republici mici baltice ar fi de ajuns. De exemplu, una în Lituania, în Vilnius, care a acoperit și Tallinnul și Riga. Alte două ambasade le scoți de acolo și duci una în America Latină și una în Africa, nu? Pentru că în Africa, eu înțeleg că Africa e departe și că noi glumim când vorbim de Africa. Acum există niște interese, putem să dezvoltăm niște afaceri, sunt niște țări importante în Africa. Dar ca să mai vorbim de Brazilia sau Argentina, care sunt niște mari țări economice, de care apropo multă carne vine din Brazilia, ca să dau doar un singur exemplu, în Republica Moldova, pe piața noastră. Deci noi am avea interese mai mari să ținem o ambasadă în Africa și una în America Latină, adică să ținem 3 ambasade în țările Baltice. Am mai spus-o și de Cehia, am mai spus-o și de Ungaria. Pentru două țări ar fi o singură ambasadă ok. Una care se desfășoară și Cehia și Ungaria, că sunt două țări medii, nu? Pentru că noi trebuie să fim raționali. Eu vă dau exemplu Israelului, care e o țară mică și e aproximativ și cu populație, adică e și mai mică Republica Moldova. Eu anul trecut am urmărit la și a fost o grebă a diplomaților. Diplomații au cerut salarii mai mari și ambasade mai puține. Și funcționari mai puține în ambasade.
Deci eu spus așa, deci nu trebuie să avem așa de multe ambasadori, mai puține, dar dați-ne salarii mai buni, ca să ne putem face muncă. Munca de ambasador este una de onoare și este una complicată și nu oricine poate să fie ambasador. Sunt de acord cu asta că nu oricine poate să fie funcționar la ambasadă, trebuie să aibă anumite studii, trebuie să aibă o personalitate, pentru că el trebuie să ce să facă. El trebuie să reprezinte țara, el trebuie să caute contacte, la urma urmei el trebuie să racoleze, să spunem direct asta. Ce înseamnă să racoleze? El trebuie să găsească oameni de afaceri. Trebuie să găsească investiții. Asta nu e simplu. Da, dar în acest context se cere și o serie de reforme despre care uneori noi doar ne limităm la discuții sterile și le mimăm. Știți care e reforma? Trebuie să luăm un model de țară mică. Eu am propus să ne gândim și la Israel, dar și la alte țări care e aproximativ ca teritoriul ca Republica Moldova ca populație. Să luăm un model și să încercăm să ne orientăm. Pentru că, repet, la momentul actual avem ambasade și consulate care trebuie să redistribuite. Iar ce ține de persoane care desemnă titlurile, cum ați spus noastră, de onoare? Consul onorific. Da. Consul onorific, aici nu pot să mă pronunț pentru că nu am studiat subiectul ăsta. Știu doar că unii care dețin acest titlu au anumite posibilități, au anumite facilități. Trebuie văzut care este noi situația. Noi asta am vrut să solicităm. Da. Dați-ne nouă informații concret. Uitați-vă, a făcut acolo. Era foarte simplu și pentru noi era o situație logică. Dar noi, de fapt, am prezumat de dimineață. Știam că ceva nu e curat. Că ei special în ordine de zi a fost inclus primul subiect audierea ministrului. Ședința guvernului trebuia inițial să fie la orele 3 și a fost amânat pentru ziua de vineri. Dar când la birou permanent, nu știu din care conferință, a decis că să fie ultimul subiect. De data ne-a apărut dubiu că special se face pentru că stai toți bine mersi ședința. Și ulterior să se înceapă un show. Ceea ce așa a început. Și au început o comuniștii. S-a sculat Voronin și a spus că noi ieșim din sală, că noi nu trebuie să audiem ministrul de externe. Da. Și după asta liberal-democrații, liberalii și democrații precum că au stat dintr-o parte, dar de fapt a fost organizat și de fapt s-a văzut cine este opoziția reală în Parlament. Domnule Bedinski, au fost 24 de semnători. Mai era nevoie de două. Pentru moțiune de cenzură. Da, pentru moțiune. Ați discutat cu ceilalți? S-a discutat și cu liberal-democrații și cu comuniști. Liberal-democrații ne-a dat o scrisoare într-atât de poetică. Vă rog, chiar să ne spuneți. Nu, cu cuvinte atât de frumoase și neclare. o scrisoare care până la urmă totuși au renunțat. Dar din care considerent este destul de absurd că noi n-am semnat moțiunea prezentată de către ei și le-am spus. Pentru noi absolut nu e nicio problemă să includem problema legată de Poșta Moldovei în moțiunea aceasta. Dar aceasta este un subiect foarte, foarte îngust comparativ cu ceea ce am ridicat noi. Problemele sociale, economice și așa mai departe. Migrație, tot ce erau problemele ridicate în moțiunea noastră de cenzură. Și am spus, dacă considerați că Poșta Moldovei la moment reprezintă într-adevăr un subiect foarte important, îl includem și acest subiect în moțiunea de cenzură și dați să mergem toți împreună. Ei au renunțat și de fapt ei foarte bine au înțeles că au dat de înțeles populației de fapt că ei nu au de gând să lupte cu democrații, ei știu că în viitorul parlament ei nu mai acced, deci demisia guvernului pentru dânși este o problemă. Mâine poi mâine, Doamne ferește, pentru dânși guvernul își dă demisia, atunci 3 luni de zile avem alegeri anticipate și ce fac ei? Pericolul pentru comuniști și pentru ei este foarte mare și pentru liberali. Și anume din acest considerent ei și-au ieșit din sală. Anume de aceea ei și tăcit în unele situații, dar în unele situații chiar direct, ei sunt Partidul Democrat. În calitate de moderator acestei emisiuni sunt obligat ca să fac o notă. Am invitat un reprezentant al Ministerului de Externe, însă serviciul de presă ne-au spus că nu sunt disponibili, este prea târziu, este ziua de vineri și nu pot găsi un funcționar care să ne numeze funcționarul public și tot sărbătoresc. Cu prezența. Am încercat să apelăm telefonic pe cei de la Partidul Democrat, serviciul de presă ne-a răspuns că încearcă să identifice o persoană, a revenit și a zis că nu are părere de rău o persoană cine să delegheze. Am încercat
să contactăm pe cei de la PCRM, însă cu părere de rău, liderul acestuia a spus că va fi mult mai târziu acasă și nu este disponibil și am încercat să contactăm și membrii Partidului Liberal Democrat, însă nu ne-au răspuns la apelurile telefonice. De aceea, stimați telespectatori, constatăm de fapt o lipsă de deschidere în ceea ce privește participarea la aceste emisiuni. Dacă îmi dați voie să concretizez, inițiativa, cum am menționat, a început de la Voronin, că toți trebuie să iasă din sală, să rămânem doar noi, dar în momentul când a fost clar că toate fracțiunile în afară de Partidul Socialiștilor și-a dat acordul să iasă din sală, Redmond foarte bine s-a orientat și a spus că nu, noi mai rămânem, dar solicităm ca ședința să fie închisă. Pentru ca să ne prezinte careva date secrete. Noi n-am solicitat date secrete, noi am solicitat date care urmează să fie cunoscute de întreaga populație, să fie date publice. Dar la solicitare domnului Lupu, chiar s-a sculat și a spus că oameni buni, ieșim toți din sală. Și s-au sculat și liberal-democrație, și liberale, și PPM-ul, toți, și au ieșit binișori din sală. Am rămas doar noi și câțiva reprezentanți la Partidul Comuniștilor. Domnule Mihaieș, rămân în albia celor declarate acum de domnul Lebedinsky. Poate ar fi fost cazul într-adevăr să se discute cu ușile închise și atunci lucrurile ar fi ajuns într-o altă albie. Nu ar fi existat atât de mult disensiuni. Subiectul este foarte sensibil. El ține de securitatea națională, ține de relații diplomatice. Într-o ședință deschisă, bineînțeles că nu pot să discut o asemenea temă pentru că vă dați seama că dar n-a fost problema de bază pusă pe acești forma acești, de deschidere. Nu, anume și, pentru că au fost expozate în țară. Era și asta un subiect. Asta era subiect. Întrebarea a 10. Întrebările de bază erau însăși activitatea. Cum activează ministerul? De ce este Consiliul Ministerului timp de un an jumătate n-a fost convocat niciodată? Măcar că, cu potrivit regulamentul, odată în 3 luni el trebuie să fie convocat. Deci ministrul adoptă deciziile singure. Noi înțelegem foarte bine că aceste întrebări erau complementare, dar întrebarea de bază era expulzarea celor 5 diplomați și aceasta... Poate invers. asta se traduce foarte simplu și din supărarea domnului președinte Dodon și altor reprezentanți socialiștilor care pe asta au bătut tema numărul 1. Și tocmai eu cred că deputații au ales tactica aceasta ca să nu fie ședința ca să nu scurgă informații, să nu fie certuri între deputați, că oricum n-ar fi trecut această moțiune nici într-un caz și astfel s-a plantat un conflict între deputați și o eventuală scurgere de informații. Dar unele probleme eu recunosc că există și am spus de numai ori că trebuie să vedem foarte clar câte ambasade avem și unde le avem. Și aici eu reiterez invitația oricărui deputat din orice fracțiune pe care eu pot să-l susțin să vedem, poate facem chiar și un proiect de lege de modificare a legislație în așa mod încât să vedem câte ambasade avem, câți funcționari sunt. Nu are sens să-ți iei o ambasadă. Asta și-am solicitat noi să ne spună cât sunt de eficiente. Stați puțin, uitați-vă. Eu doar un moment, în continuare gândul dumneavoastră. În luna decembrie sau în luna ianuarie, pare mi s-a făcut un demers la Ministerul de Externe să-mi transmită informații câte proiecte au fost pe domeniul economic promovate și care acțiuni au fost efectuate de către ambasadele Republicii Moldova în străinătate pentru a promova proiectele, adică Republica Moldova. Legislația pentru asta, trebuie să vedem pentru ce? Nu, ambasada are dreptul și este obligată, de fapt, care chestia, promovarea. Ambasadorii spun în felul următor, eu tema asta urmăresc și îi spun așa, dați-ne nou, modificați-ne legea și dați-ne un reprezentant pe economie, oficial, să fie partid de stat, care se ocupe cu această întrebare, cu investițiile și cu promovarea exporturilor moldovenești. Deocamdată Parlamentul nu a mers în întâmpinare, dar eu nu v-am spus sunt consilieri economici în ambasade. Pur și simplu profilul ăsta de investiții, păi, de exporturi, de ce? Păi, asta e întrebarea cadrelor care sunt promovați de ministerul. Știți care e situația? Da, să vă spun, știți care a fost răspunsul? Unica acțiune care a fost efectuată de către ambasade, asta a fost o lecție cu ambasadorii. Cum trebuie să te ocupi cu marketing? Uitați cum văd eu. Eu văd două modele. Unul în Europa, unul în Asia. Modelul german și modelul japonez. Japonezii în fiecare ambasadă în primul rând se ocupă cu promovarea exporturilor din țară. E logic? Și au nu unul, dar mai mulți oameni care se ocupă și știu în fiecare țară ce care sunt domeniile lor de interes. Studiază, fac expoziții, fac etc. Aduc specialiști, schimburi de experiență. Deci noi nu suntem o țară atât de mare ca Japonia, sau puternică sau ca Germania.
Dar putem să concentrăm. De exemplu, noi avem unde mai mare interes. Hai zicem că în Rusia și în Europeană, da? Și am putea să concentrăm, de exemplu, în Europa vreo 2-3 specialiști să-i plătească statul ca să ocupe cu promovarea exporturilor moldovenești și invers, cu investiții. În Rusia avem trei. Avem consilier, avem secretar 1, secretar 2. Asta avem în România. Necesită schimbare legislației. Repet, dar nu necesită, ei sunt. Ei sunt, sunt funcțiile și sunt persoane... Ambasador, să spun următor. Noi nu avem în lege special prevăzut că trebuie să promovăm exporturile moldovenești. Și asta e adevărat. Domnule Mihai, și de aici apare întrebarea aceasta firească. Să-i impui pe noi să lucreze. Dacă el are inițiativă. Eu vă dau ca un exemplu foarte simplu. Da. În anul 78, pare mi se, un președinte de nostru de colhoz, din Republica Moldova, pe timpul Uniunii Sovietice, a fost delegat ca consilier în ambasada din Franța. De acolo el a reușit să aducă fabrica Viorica, el a reușit să aducă încoace un șir de importat. Pe timpul când noi eram Uniunea Sovietică, da. Vă dați bine seama. Anuștia acum să jelui, în contextul ce vorbește domnul Lebedinsky, nu există politici coerente din partea Ministerului de Externe? Nu. Sau ce se întâmplă? Haideți să facem așa o delimitare. Vă rog. Noi când vorbim de Ministerul de Externe, trebuie să înțelegem că este un minister foarte și foarte bine apreciat, pentru că s-a obținut acord de asociere cu Uniunea Europeană, liber schimb, deci diplomația și-a făcut treabă. Nu zic acum nume, să zicem care miniștri au fost, să facem, da, și care diplomați au mai multe merite, cei din vest sau cei din est, dar să zicem așa, că pentru perioada asta din 2009-2017, unicul minister care are anumite realizări importante și care fiecare moldovean pune pașaportul în buzunar și merge fără viză în Europa, este Ministerul de Externe. Însă, acolo sunt o serie de probleme care s-au adunat de-a lungul anilor. Și repet, trebuie să vedem câte ambasade avem, unde le avem și poate le mai schimbăm cumva, cum am mai spus, să luăm din unii părți, dăm în altele. Să ții o ambasadă cu un ambasador și trei funcționari, dintre care unul e șofer, nu are sens, că ei abia de reușesc să meargă pe la asta, cum se numesc ele, ceremonii. Și vă spun sincer că nu e simplu. Asta e întrebare, să reziști, nu e simplu. Nu da, trebuie să o curți ficatul regulat. Ascultați-mă atent, da, 190 de sate. Și dacă seri mare, în fiecare zi e câte o recepție și el trebuie să aleagă unde merge. Și asta nu e simplu. Trebuie să meargă să lucreze acolo. El lucrează acolo, apropo. El nu mănâncă și bea cum credeți. Cât e de eficient. El acolo muncește. Noi despre asta vorbim. Cost eficient. Este o muncă nobilă. Un ambasador costă atât. Unde trebuie, da? Care venitul aduce el la țară. Însă, aici, domnule Bedinsky, nu ar trebui să privim doar prin punct de vedere material chestia asta. Adică câți bani aduce el în țară și de investiții. Nu este corectă poziția asta. Și vă spun de ce. Ambasadele, ele trebuie să reprezinte interesul național al Republicii Moldova peste hotare. Și nu vorba doar de investiții aici. Și părinte că e mult mai important transmiterea mesajului a unei țări. Înțelegeți? Reprezentarea unei țări. Câte concerte au fost organizate? Bine, mergem pe domeniul cultural. Câte concerte? Câți specialiștii noștri și-au făcut studiile în țara asta, datorită ambasadei? Câți au trecut perfecționare? Câți cetățeni de noștri au fost ajutați de către consulat pe anumite probleme? Asta am vrut de la dânsul. Deci noi orice informație care o solicităm de la dumnealui, el tot așa își face, e secret. Și nu uitați, ambasadorul când merge la o recepție, el nu știe să mănânce să bea, el reprezintă țara. Și trebuie să... Dumneavoastră a fost la multe recepții și ați văzut. Și ați promis interesul național. Asta, nu, dintr-o parte, îți pare că e simplu. Dar eu sunt de acord cu faptul că, într-adevăr, ambasadorii au un lucru foarte mare. Și, într-adevăr, numărul angajaților în ambasade este destul de... E foarte mic, în majoritatea ambasadei, într-adevăr, sunt 4 persoane. Ambasadorul, consulul, un secretar și șoferul. Domnule Bedinsky, există politici viabile de promovare a țării pe plan extern? Sunt reale. Și cu aceasta trebuie de ce să nu ocupi. Sunt implementate? NEPA trebuie să ocupi cu asta. Ministerul Economiei trebuie să ocupi de asta. Ministerul Afacerilor Externe trebuie să ocupi cu asta. Guvernul trebuie să ocupi. De ce? Puteți să ne explicați un simplu moment. Președintele Republicii Moldova, președintele Parlamentului, guvern, prim-ministru, deputat, să pleacă în anumite deplasări în diferite țări, unde sunt ambasadele noastre. De ce acolo nu sunt organizate? Minimum o întâlnire cu diaspora la fiecare. De câte știu eu, în Bruxelles să fac întâlnire cu diaspora, în Moscova să fac. Am văzut eu. Da, dar vorbim, asta trebuie să fie regulat. Întâlniri cu diaspora. Asta trebuie să fie minimum o expoziție a produselor noastre. E înainte de a veni un careva demnitar. Da, v-ați întrebat dacă iau bani pentru asta. Și sunt cu asta să faci o recepție. Sunt, nu vorbim de recepții.
Nu vorbim de, de expoziții. Cu da. Agențiile mele particulare. Diplomații apelează la agenții economici. Da. De fonduri private. Asta numai ei sărași știu cum fac o masă asta, ca să nu dea economia în rugine. Dar asta într-adevăr se face foarte simplu. Este MEPA care primește alocații de la guvern pentru ca să organizeze aceste expoziții. Sunt agenții noștri economici care ar vrea să meargă la aceste expoziții. Evident, el tot același agent economic nu o să meargă la toți. Sau, de pildă, eu zic abstract, de pildă, în Ivanova să-i duci Ionelul nostru, unde acolo tot e plin de producători. E absurd. Dar să facă o analiză, să vadă care producători în țară respectiv. Pentru aceasta trebuie ambasada înainte de a veni o delegație careva. El trebuie să studieze care este piața și demnitarul să vină să prezinte la această este iarăși un moment prin care în presă din țara respectivă vor fi promovate. Noi avem multe țări cu părere de rău care nu știu unde, ce înseamnă Moldova și unde se află. Haideți să înțelegem că Republica Moldova este o țară mică cu bani puțini în buget. I-am vorbit câțiva ambasadori care nu o să dau numele și îi spun în felul următor: domnule, nu avem bani să facem manifestări, nu avem bani să facem nici recepția de ziua națională, găsim noi sponsori, apelăm la politicieni, apropo, din parlament și guvern, apelează la diversi oameni de afaceri ca să facă o masă. Atenție, când faci de ziua națională, trebuie să miți toate ambasadele din țara respectivă. Și repet, dacă e țara mare, sunt 190 de ambasade acolo. Deci puteți să vină 190 de ambasadori cu soțiile, câți oameni deja trebuie să primești. Asta, în afară de asta, trebuie să chemi din țara respectivă funcționari publici, oameni din societatea civilă, diaspora, etc. Deci trebuie să faci o recepție ca, așa, de 300-400 de persoane și câți bani costă asta. Nu se iei banii respectiv. Da, aici apărea o întrebare. Noțiunea de imagine de țară este promovată până la urmă de funcționarii noștri suficient? Eu repet, ce ține Ministerul de Externe? Cu modestele lor finanțe și cu modestul lor capital intelectual, pentru că Ministerul nostru de Externe s-a format din mers, s-au luat de acolo, n-am avut o școală și nici acum nu avem o școală diplomatică, apropo. Care a terminat la Moscova, care la București, care unde a putut? Unii învață din mers la Ministerul de Externe, trecând această etape de stagiere și așa mai departe. Până la urmă, eu n-aș pune așa grav problema că noi, Ministerul de Externe, nu-și face treaba și trebuie demis pe ministru și trebuie de făcut o evoluție. Noi trebuie să fim conștienți de fapt, unul la mână, avem puțini bani pentru politica externă. Doi la mână. Trebuie să facem o reevaluare completă a Ministerului de Externe să vedem că poate regândim filozofia acestui minister. Că v-am dat exemplu Japoniei. Da. Deci acolo, pe primul plan, spune accentul pe economie. Ambasada se promovează produse, dar iar au și promova. Japonia este un mare producător de mașini și de ce vrei, înțelegi? Japonia, Moldova nu are atâția produse ca Japonia și nu are atâția bani ca Japonia să plătească bani. Dacă noi să așteptăm deci, să avem banii, noi nici nu o să avem. Pentru aceasta și este o strategie cu ce trebuie să ocupi fiecare în domeniul său. Este Ministerul Afacerilor Externe, el se ocupă cu problemele afacerilor externe. Nu trebuie să ocupe cu probleme politice interne. Apropo, aici dacă vorbim despre societatea națională, este mixtă comună a mai multor componente din administrație. N-am nimic împotrivă. Este Ministerul de Externe, este Serviciul de Informații și Securitate. Foarte bine, este da. Este Generalul, Ministerul de Interne, Ministerul Țării, întrebare e foarte simplu. De ce deputaților să nu li se prezinte informația? Acum, de ce trebuie democrația să iei se provoace toți? Legislația. Nu, pur și simplu, democrația blochează intenționat. Păi, știți cum eu m-am răspuns? Este interes politic. Fiecare partid acționează în interesele lui politici. Da. Și uneori dumneavoastră acționează într-un anumit mod alții partide și așa se face politica în Moldova. Dar vrei, nu vrei, ei te pun în situația când trebuie și noi să procedăm cu metode mult mai dure. Și respectiv reacția care o pregătim, nu pot să o divulg acum, o să fie și din partea noastră. Și aceasta aduce doar la situații de conflict în Parlament, dar nu duce la o conlucrare și la o eficientizare. De ce noi trebuie să scundem informații de la cetățenii noștri? Eu asta nu pot înțelege. Cu care informația, că din tot ce v-am spus eu, să presupunem era problema cu exploatarea acestor persoane, da. Acestor demnitari. Dumnezeu cu dânși. La acest moment ne-l puteți spune, mă scuzați, eu am semnat declarație de nedenunțare, nu pot să prezint această informație și atât. Dar în restul întrebărilor trebuie să te prezinte. În moțiune simplă care era prezentată, toate acestea era toate întrebările care noi le-am ridicat, care le spun eu, toate acestea era descris. Acestea sunt întrebări care sunt normale și fiecare cetățean și cu atât mai mult un deputat, urma să obțină această informație.
Pe noi ne privează de dreptul de a obține această informație. De ce? Pentru că noi mai departe să nu putem explica cetățenilor că de fapt este un minister ineficient. Eu sunt perfect de acord că urmează să fie reorganizat ministerul și într-adevăr să-și revadă politicile. Dar care-i sarcina ministerului? Anume, ministerul face politicile și ei trebuie să vină în Parlament să propună. Nu, noi aveți un proiect de lege. Aveți un proiect de lege privind, de exemplu, serviciul diplomatic, privind ambasadele. Ce înseamnă? Eu asta și vreau să vă explic. Sarcina e ministerului să vină. Privind faptul că ministerul este dificil, așa am înțeles. Eu ridic aceste întrebări. Trebuie reorganizat, așa și mi-am notat. Chiar vreau să vă întreb. Viziunea dumneavoastră, ce înseamnă această reorganizare? Eu am spus. Eu sunt perfect de acord cu dumnealui că, într-adevăr, trebuie reorganizat așa ca ministerul să aducă folos statului. Am spus, reorganizat ca structură sau vă referiți după reforma guvernului ca scopul? Trebuie eficientizată activitatea. Da. V-am spus, o ambasadă unde ambasadorul mai are doi funcționari plus șoferul, patru oameni în total sau cinci oameni în ambasadă, e modestă și practic nu poți să te aștepți la mari rezultate de acolo. Trebuie comasate, v-am spus. Omul sfințește lucrul. În orice care... Că de puternic ar fi, el nu poate să facă o muncă pentru toți 10 funcționari. Singur ați spus, dumneavoastră, că Israelul a solicitat să reducă numărul? Să reducă numărul? Dar să-l dai salarii mai mari. Dar să facem și asta noi. La noi numărul l-a redus, dar salariile lui uitați de mari. Să le dea mai mare. Trebuie să vedem câte ambasadori. La noi salariile, la ambasadori nu s-au majorat salariile circa vreo 8 ani de zi. Cât primește un ambasador, de exemplu, dacă ați luat? 2000 de euro. Da, chiar e o curiozitate. Majoritatea țărilor 2000 de euro, sunt câteva state au 1700 și 2 sau 3 state au 2500 de euro. 2000 de euro, ok. Hai să zicem că nu e o diferență foarte mare de România și alte state din zonă. Poate cu 1000 de euro mai puțin primesc. Da, plus minus. Da. Problema, v-am spus, trebuie decomasat. V-am dat țările baltice, sunt 3 țări mici. Nu trebuie să intre ambasador, că nu are sens. Avem interese unde? În special în Uniunea Europeană și în Rusia, corect? Trebuie aici să lucrăm mai puternic. De exemplu, eu sunt convins că în Uniunea Europeană noi avem, mai ales cu acolo de liber schimb, poziția imensă de export, imensă. Trebuie să căutăm locul nostru unde să punem producția. Corect. Asta e și sarcina noastră. Ei, așa am spus, dacă ambasadorii sau chiar și angajații ministerului... Piața asiatică, eu sunt convins că vinurile noastre au loc acolo. Cineva spunea că în China au fost mai multe delegații și au văzut că chinezii sunt de asta de vinurile noastre. Ei sunt foarte cointeresați. Eu am primit scrisoare recentă, scrisoare de la chinești, care că ei vor să oameni buni, nu eu răspund. Am transmis scrisoarea aceasta către Ministerul de Externe, lor nu-i interesant asta. Domnule Petrescu, Ministerul Economiei. Da, astăzi, domnul, sau ieri, dacă nu mă înșeală memoria, domnul Bătrâncea spunea că de ce au fost angajați mai multe persoane fără experiență și studii superioare în cadrul Ministerului. Avem date care vorbesc acest lucru? Secretarul a angajat de către domnul ministru are studii superioare în complet. Dar este responsabil de numirea, de promovare și așa mai departe. Asta din datele care le avem. Astea sunt întrebări, vedeți, dumneavoastră singur spuneți. Da. Acestea sunt întrebări pur tehnice care urmează să le prezinte un ministru. E posibil așa, domnul? Dar ei foarte bine știu. Deci dumneavoastră au probe, trebuie să le prezinte. Eu n-am probe. De genul ăsta. Dacă este un funcționar fără studii, nu e grav, dar oricum e o chestie care trebuie reparată. Eu cred că nu vorbim de studii în domeniu. În genul studii superioare. Am înțeles. Studii superioare sunt necesare oricărui funcționar public de nivel înalt. Eu nu știu dacă asta e... Cu atât mai multă cunoașterea limbilor străine. Știți că este o gradație a funcționarului public. S-ar putea că la gradația la care se află el de secretar a ministrului nici nu are nevoie de studii superioare. Nu știu care este gradația în cazul dat și ce funcție ocupă acest consilier. Dar în general, să știți că, conform gradației funcționarilor publici, sunt funcționari publici care pot să aibă școală generală sau liceu. Depinde de la ce înălțime se află el. Acțiunile care urmează nu a luat foc, vorbind așa metaforic, trecerea la tabla domnului ministru. Ce urmează? Sarcina noastră să dimitem întreg guvernul. Slavă Domnul, ne-a reușit acum în guvern aproape jumătate din miniștri. Sunt interimari. Șase sau șapte. Și cum se rezolvă problema? Că eu nu înțeleg. Vă rog, chiar eu niște întrebări pe care vreau și eu să aflăm răspunsul în cadrul emisiunii de azi. În mod normal, președintele nu poate să refuze să semneze dacă nu are motive. Trebuie să trece și procedura asta. Lasă-i să prezinte de candidatură. Dar întrebarea aceea e că, într-adevăr, ei singuri nu știu cum, cine se propun.
Ei chiar sau se așteaptă reforma guvernului totuși? Eu cred că ei așteaptă totuși o reformă guvernului. Reforma guvernului ar fi cea mai bine, părerea mea, că să facă reforma guvernului, să vadă câte ministerii rămân. 9, 10, 11 sau câte au rămân, și atunci deja să facă definitiv raportul respectiv împreună cu președintele, să vadă dacă mai sunt locuri goale pe poziții. Pentru că așa știți, se poate întâmpla. Nu merge azi să rămâne 6 ministri, poi mâine face reforma guvernului și ministrii pleacă. Îi demiți și trebuie să plătești 6 salarii. Și plus că nu mai pe așa de mic, dacă acolo sunt funcționari. Funcționari? Sunt... Da, de... Eu cred că e logic să urgenteze și eu aștept până la unii să aibă loc. Da, tot depinde de modificarea legii proiectul guvernului. Care lor face ei, a guvernului. Chiar și eu aș vrea să-l studiez, să văd cum arăta. Dar nu aveți acolo în comisie? Până în august, nimic, până plecați în vacanță, va fi acest proiect? Proiectul legii guvernului. Guvernului, nu a ajuns în Parlament? Nu. Asta ziceam, până în august, când plecați în vacanță, se reușește acest lucru? Pentru că s-a tot vorbit. De guvern. S-a tot vorbit. Absolut. Anul trecut, exemplu, a fost foarte simplu. Când ultima ședință a Parlamentului, am stat până la orele 12 de noapte și am adoptat, par mi se, vreo 40 ceva de proiecte. Eu cred că o să vină, pentru că luna iulie în față, abia suntem pe 24 iunie, da? 23 iunie suntem. Eu cred că în luna iulie sunt debelante două legi de adoptat în lectură finală. Asta e legea guvernului și legea privind codul electoral. Sunt două legi necesare țării, nu că necesare unor partide sau unor lideri politici. Pentru că legea guvernului necesară pentru ca să avem un guvern mai suplu, mai modern, să ne încontre realitățile zilei de azi. Dar reforma sistemului electoral? Mai sistemul electoral pentru ca să apropiem cetățenii deputați și deputatul de cetățeni, măcar parțial, măcar 50%. Pentru că... Pozițiile sunt împărțite, raportate la Comisia de la Veneția. Comisia de la Veneția a venit cu un raport critic, nu aș spune negativ, dar critic, pe anumite poziții, pentru că practic de lege care a fost prezentat la Comisia de Veneția a fost unul, cum zic așa, elaborat în grabă. Ați văzut acolo în Parlament în câteva ore s-au comasat două proiecte și s-a trimis un proiect care a avut mai multe lacune. Dar este timp destul de lucrat asupra lacunilor și de luat cel puțin, dacă nu toate recomandările, majoritatea, zicem așa. Eu, de exemplu, dacă s-ar implementa măcar 70% din recomandările Comisiei de la Veneția, ar fi ok, pentru că acolo sunt două, trei poziții cu minoritățile, cu femeile, cu reprezentarea regiunilor, cu Transnistria și cu diaspora, care nu sunt atât de complicate, dacă vrei, găsești soluții. Dacă vrei, găsești soluții. Eu cred că da. Da. Eu cred că eu ce am dispărut de acolo, diaspora, Transnistria, minoritățile... Pentru că am ajuns să discutăm despre acest subiect. Comisia de la Veneția emite sugestii sau recomandări și urmează să fie implementate. Domn, știți că la noi s-a aici unii a luat într-o extremă, alții în altă extremă. Vă rog, ca să facem lumea. În primul rând, Comisia de la Veneția nu este instanța judecătorească. Nu este nici Curtea Europeană a Drepturilor Omului. El nu dă sentință obligatorie nici pentru un stat. Da. Însă recomandările lor de obicei se acoperă cu decizia politică a Comisiei Europene. Ei merg în tandem. Dacă s-a observat, după Comisia de Veneția a venit Comisia Europeană. Și a spus, vă rugăm frumos să țineți cont de recomandările Comisiei. Asta ce înseamnă? Asta înseamnă că Comisia Europeană acoperă politic aceste recomandări juridico-tehnice. Da. Și nu poți să le ignori în condițiile Republicii Moldova, nu poți să lux, ar fi periculos, ar fi riscant, da? Și din punctul meu de vedere, majoritatea recomandărilor sunt rezonabile. Pentru că trebuie să fie foarte clar câte mandate le dai în Transnistria. Dacă faci sau nu circunscripții teritoriul Transnistria, care e teritoriul deocamdată temporar ocupat, sau faci teritoriul, cum era în legea din 2014, în afara teritoriului. Acolo erau trei circunscripții, după cum cunoaște, în proiectul din 2014. Ce faci cu diaspora? Îi dai mandate sau nu îi dai mandate? Asta e întrebarea principală care trebuie rezolvată. Dacă îi dai mandate, câte mandate îi dai și pe ce criterii dai tu mandate pe scutare? Asta nu este obligația statului, apropo, să dai mandate. Acolo scrie clar. Comisia trebuie să zică asta. Nu este obligația statului. Statul trebuie să zică pe teritoriul național. Ei foarte bine au spus că în multe state nu permit. Dar dacă Republica Moldova a hotărât, politică subiectivă, nu a hotărât să-i acorde dreptul cetățenilor din diaspora să voteze, să aibă dreptul de a fi reprezentați, atunci este un plus. Dacă nu, nu ar fi. Noi putem să mergem la prima etapă ca să nu riscăm foarte tare, să nu facem disbalans, noi putem să nu dăm niciun loc psihotare. Nu o să ne crește nimic pentru asta, da. În schimb, să ne dăm accesul la cei care sunt psihotare să voteze. În circunscripție unde ei sunt incorporați, plus întrebarea cea mai principală, cum formezi circunscripțiile, pe ce criterii și cine le stabilește. Pentru că în legea asta eu am criticat Comisia de Veneția că circunscripțiile creează Comisia Electorală Centrală. Adică ei spun prea multe împuternicieri dați Comisia Electorală Centrală care nu sunt specifice pentru dânsa. Asta nu trebuie să fac Comisia Electorală Centrală.
Înseamnă că Parlamentul sau Guvernul. Nu, asta. În toată lumea asta o face, dar poate fi confirmat. În cazul Republicii Moldova, circumscripții se confirmă de către Guvern. Una din idei este că poate să fie confirmate de către Parlament. Uitați-vă cum sunt în Franța sau în Germania, în mutat special, ele sunt publicate în monitorul oficial și stau acolo de 100 de ani. Atâta timp cât ele la noi se schimbă numai în cazuri excepționale, circumscripții. La noi cea mai mare problemă să le formez acum. Prima dată să ne formeze. Dar după aceasta el de cum o să fie stabil. Domnul meu de vedere că Parlamentul trebuie să voteze o anexă la codul electoral în care să fie prevăzute circumscripțiile cu hotarele lor. Și atunci nu o să fie nicio întrebare. Și de acum rolul Comisiei Electorale Centrale... Posibil așa variant. Noi examinăm așa variant. Și rolul Comisiei Electorale Centrale și a Guvernului să fie numai să le... tehnică acolo să le ajusteze. Domnule Mihaiș, ieri, chiar în cadrul emisiunii, încercam să aflăm și vreau să ne spuneți și punctul de dumneavoastră de vedere. Prezența speakerului și prim-ministrului la Bruxelles are vreo legătură cu deciziile Comisiei de la Veneția și cu finanțarea Republicii Moldova? Faptul că eu au fost acolo și au anunțat scopurile, dar este evident că trebuia să aibă discuții ample pe câteva subiecte, da, inclusiv pe finanțare, inclusiv și pe codul electoral, pentru că codul electoral, să vedeți că nu m-am așteptat că opoziția o să reușească la Năstase și cu Maia Sandu să pună codul la Partidul Popular și la Partidul Liberal European atât de pe prima linie. Nu se discută altceva decât codul electoral acolo, la Bruxelles și la Strasburg. În Moldova. Despre Moldova. Din alte țări nu se discută. Da, din alte țări. Nu europene în corpore se ocupă cu Republica Moldova și cu codul electoral Republicii Moldova. Domnule Benescu, două minute mai avem în cadrul acestei emisiuni. E întâmplătoare vizita celor doi la Bruxelles? Și finanțarea Republicii Moldova? Evident, pentru Republica Moldova, pentru guvernare din Republica Moldova, da, acum este important să găsească surse externe de finanțare. Eu nu aș fi de acord cu ei, ar fi bine să ei se le caute pe teritoriul Republicii Moldova, ar fi bine să promoveze atât în exterior cât și în interior investitorii noștri, și atât locali cât și cei străini, și atunci noi am avea surse suficiente. Sunt și granturi importante, deci trebuie să le luăm bani dacă se oferă. Bine, dacă se oferă, dar tu să îți cedezi din demnitatea ta pentru că să-ți dai un ban, este imposibil. Statul, Republica Moldova, este totuși un stat suveran care are dreptul să-și modifice codul electoral. Bineînțeles că trebuie să ținem cont de majoritatea recomandărilor experților Comisiei de la Veneția, și obțin 70-80% să fie implementate în legislația noastră, pentru că ele sunt rezonabile. Ele nu sunt... Acele care sunt rezonabile, dar cele care sunt politice, asta e problema Republicii Moldova. Și eu sunt convins că până la sfârșitul lunii lucrul ăsta este real, de publicat în monitorul oficial legii și de mai dus o dată la Veneția. Și lasă-i să mai vină, ei au spus lucrul ăsta, e ce lucrul ăsta la Veneția. Redacția finală, lasă să se mai examineze o dată. Și la toamnă deja, să zic așa, în mod excepțional, într-o treia lectură, dacă e necesar, Parlamentul poate să-l mai prășească odată codul ăsta electoral, deja... Ca să fie cu un an înainte de alegeri. Deci, metoda e simplă. Deci, să votează lectura a doua, să publică monitorul oficial, să mai trimite o dată la Veneția. Și deja, când îl vezi pe hârtie cum arată, e mai ușor să-l integru codul. E foarte complicat să-l citești. Ce se întâmplă cu acești lideri extraparlamentari? S-a pomenit aici despre domnul Năstase și doamna Sandu. S-ar părea că sunt mult mai deschiși față de organismele internaționale în a colabora decât cu instituțiile statului pe care le reprezintă. Sau a statul care îl reprezintă. Ei sunt un proiect acestor instituții internaționale. Și sunt promovați, sunt sponsorizați de către ei. De aceea și ei încearcă să-i promoveze. Eu nu vreau să spun declarații care, și unele expresii care au fost făcute de către un reprezentant al Consiliului Europei, dar susținerea pentru ei este... Noi am avut pe PLD-MEU, exemplu. De fapt, toate aceste persoane sunt acum în PLD-MEU. Este o PLD-MEU, o încercare a PLD-MEU de a salva în mod electoral și echipii care stau în spatele PLD-MEU-ului. Acum ei și-au mutat ouăle în alte coșuri. La Maia și le-au divizat în două. Da. Domnilor invitați, pe această notă sunt obligat ca să pun punct ediției de astăzi. Vă mulțumesc pentru prezență și pentru explicațiile pe care le-ați oferit. Vă mai așteptăm și cu alte ocazii. Stimați telespectatori, vă mulțumesc pentru atenția de care dați dovadă, numele întregii echipe, și vă doresc o seară bună alături de noi.